Evanghelia după Ioan, capitolul 2, începând cu versetul 1. Evanghelia după Ioan, capitolul 2, începând cu versetul 1. A treia zi s-a făcut o nuntă în Cana din Galileea. Mama lui Iisus era acolo și la nuntă a fost chemat și Iisus cu ucenicii lui. Când s-a isprăvit vinul, mama lui Iisus i-a zis: "Nu mai iau vin." Iisus i-a răspuns: "Femeie, ce am a face eu cu tine? Nu mi-a venit încă ceasul." Mama lui a zis slugilor: "Să faceți orice vă va zice." Și acolo erau 6 vase de piatră, puse după obiceiul de curățare al iudeilor, și în fiecare vasă încăpeau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a zis: "Umpleți vasele acestea cu apă." Și le-au umplut până sus. "Scoateți acum," le-a zis el, "și aduceți nunului." Și i-au adus. Nunul, după ce a gustat apa făcută vin, el nu știa de unde vine vinul acesta. Slugile însă care scoseseră apa știau. A chemat pe mire și i-a zis: "Orice om pune la masă întâi vinul cel bun și după ce oamenii au băut bine, atunci pune pe cel mai puțin bun. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum." Acest început al semnelor lui l-a făcut Iisus în Cana din Galileea. El și-a arătat slava sa și ucenicii lui au crezut în el. După aceea s-a coborât la Capernaum împreună cu mama, frații și ucenicii lui. Și acolo n-au rămas multe zile. Amin. Amin. Haideți să ocupăm locurile. Și în seara aceasta aș vrea să fie peste noi, peste toți din locul acesta, binecuvântarea lui Dumnezeu și zic ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Chiar dacă nu vreți toți, mai zic încă o dată: Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Poate era mai strigătul mai puternic dacă ziceam să primim tăți câte un Mercedes, poate, sau un BMW, strigai mai tare. În seara aceasta stăm în fața cuvântului lui Dumnezeu și știu că e un text mai neobișnuit să-l citești la o seară de evangelizare. De obicei se citește la nunți, l-am auzit și eu citit de multe ori, l-am auzit predicat, am predicat și eu la rândul meu din textul acesta. Dar să știți că e un cuvânt extraordinar și o să vedem în seara aceasta că acolo unde intră Iisus Hristos, toate lucrurile se învârt în jurul Lui. Din ce am citit, la nimeni nu le-a mai păsat de mire, nici de cât să punem plic, nu știm dacă se punea în plic sau era pe datorie, nunta, nu știm ce, cum se proceda în vremea aceea, dar știm că acolo unde intră Iisus Hristos, nu mai ești tu punctul central. Nu mai ești hainele de pe tine, nu mai ești banii tăi din buzunar, ci tot centru, acolo unde se află Iisus Hristos, totul se învârte în jurul Lui. Slăvit să fie numele Domnului! În seara aceasta la Elim, Iisus Hristos să fie centru în locul acesta. Binecuvântat să fie numele Domnului! Suntem în seara aceasta în jurul cuvântului și toți ne dorim să fim oameni mari ai lui Dumnezeu. La nunț am auzit de multe ori predicând și am spus și eu lucrul acesta, auzit de la alții, am spus așa: cea mai mare onoare pentru miri îi să îl chem pe Iisus la nuntă. Unii teologi susțin că nunta ar fi fost a lui Ioan. De aici se deduce, luați-o ca o informație, nu ceva sigur, luați-o ca o informație. De aici erau toate neamurile acolo. Nu știm dacă e sigur dacă era a lui Ioan sau a altcuiva. Și toți predicăm și spunem: cea mai mare onoare îi să-l chem pe Iisus la nunta ta. Și eu am spus la miri: chemați pe Iisus la nuntă. Dar vă spun, am descoperit altă chemare mai mare decât să-l chem tu pe Iisus la nuntă. Știți care îi? E chemarea lui pentru tine. Asta e cea mai mare chemare din lumea aceasta, să te cheme Fiul lui Dumnezeu pe tine. În seara aceasta suntem într-un loc unde Iisus Hristos ne cheamă în jurul Lui. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dar la ce ne cheamă Dumnezeu? Noi totdeauna ne-am dorit să ne cheme Dumnezeu la lucruri mari. Noi toți ne dorim lucruri grozave din partea lui Dumnezeu. Dar vă întreb, ălea mici, cine le mai face? O zis Domnul Iisus, cine e credincios în lucrurile mici, va primi și pe ălea mari. Noi le vrem ălea mari, fără să mai luăm în considerare lucrurile mici. Când erau copiii noștri mai mici și venea un bul de excavator, băieții, totdeauna primul lucru puneau mâna pe comenzi, trăgeau de manete, de volan, deși motorul era oprit. Știți ce mă întrebau primul lucru? Tati, de unde îi dau viteză? Viteză de unde îi dau? Mă, stai mă un pic cu viteză. Până la viteză mai este.
Nu, tati, care, tu pe ce apeși ca să merem tare? Băi, stai-mă un pic, că nu e așa, e altceva. Și arătam, uite, ai nevoie de cheia asta mică. Nu poți da gaz, nu poți da viteză fără cheia asta mică. Știi ce ziceau? Lasă cheia, eu vreau pedala. Nu ți se pare că și ție trebuie, îți dorești foarte mult pedala, dar fără cheie? Nu ni se pare în vremea aceasta că dorim toți lucruri mari fără o relație personală cu Dumnezeu? Fără o întâlnire autentică cu Dumnezeu? Aș vrea în seara aceasta, cu ajutorul lui Dumnezeu, în câteva clipe, să vorbim despre chemarea lui Dumnezeu. Cea mai mare onoare din lumea aceasta, mai mare decât chemarea de America sau de Australia sau să te cheme regina Angliei la masă, îi să te cheme Dumnezeu în seara aceasta să-ți spună ce ai de făcut. În seara asta să spunem și noi, vorbește-ne, Doamne, că vrem să știm ce avem de făcut ca să ajungem cu bine la capăt în împărăția Ta. Amin. Prima chemare care ne-o face Dumnezeu în seara aceasta, din textul acesta vedem că e chemarea la ascultare. Îi chemarea la ascultare. Știți ce e cel mai interesant? Nu ne place să ascultăm când ești pe val. Când atunci ai momentul tău să arăți tuturor, în sfârșit ai prins și tu un solo la cântare și atunci vrei să dai tot ce e mai bun din tine. Și Dumnezeu strigă, nu-i momentul acum. Nu-i momentul acum. Cum, Doamne? Acum am ajuns și eu în față. Acum am ajuns și eu să iau instrumentul în mână. Eu acum trebuie să dau tot ce e mai bun din mine. O venit influența exterioară la Domnul Iisus și eu zic, nu mai au vin, e momentul tău. E momentul tău să arăți cât ești de bun organizator, să arăți ce replici poți să dai tu, să arăți câți bolovani ai tu în buzunar și poți să arunci pe toată lumea. E momentul tău să te vadă toată lumea un strălucitor. Cred că în momentele acelea Domnul Iisus s-a uitat spre cer, spre Dumnezeu și știi ce spunea Dumnezeu? Nu-i timpul, nu-i ceasul. Să avem puterea să recunoaștem, nu-i ceasul. Nu-i ceasul să mă cert cu fratele. Ai putea să-i dai replica. Știți cum spunem noi românii? Noi toți suntem fotbaliști. Noi ne place la toți fotbalul, chiar dacă nu jucăm. Știți ce spunem? Doamne, prea mi-o ridicat-o la fileu ca să nu lovesc. Prea mi-o ridicat-o, prea mi-o așezat-o așa de bine să nu-i dau replica. Dar oare te-ai întrebat vreodată ce zice Dumnezeu de replicile tale? Ce zice Dumnezeu de lucrurile care le faci și nu-ți după voia lui Dumnezeu? În seara aceasta, în Elim, prima chemare din partea lui Dumnezeu este chemarea la ascultare. Oamenii mari ai Bibliei care au pierdut înaintea lui Dumnezeu, știți la ce capitol au pierdut? La ascultare. E capitolul unde pierdem cel mai mult în vremea aceasta. Moise, omul lui Dumnezeu, știți din cauza cărui lucru a pierdut intrarea în țara Canaanului? Din cauza ascultării sau a neascultării. El știți că era obișnuit cu lucrurile lui Dumnezeu. Ce o zis? Dar lasă că eu știu cum se face. Știu că am mai făcut înainte. Eu zis Dumnezeu, du-te, dă-le apă, te duci în fața stâncii, ascultă. Și el a zis, dar eu știu. Eu oricum știu cum se face. Că înainte mi-a zis, du-te, lovește stânca. Dar Dumnezeu a doua oară o schimbat modalitatea. O zis, nu mai lovești, te duci și vorbești, tot cu ești la sfârșit. De el a zis, oricum știu, știu frate, nu ai ce să-l mai înveți. El e proroc, nu mai ai ce să-l înveți. El a terminat teologie, nu mai ai ce să-l înveți, nu mai ai. Știi că poate ești în seara aceasta și de ani de zile îți vorbește Dumnezeu să te întorci la El. Și poate ai amânat întoarcerea la Dumnezeu. Poate cânți în cor și n-ai avut o întâlnire cu Dumnezeu. Poate cânți în fanfară, poate ești la orchestră. Și n-ai avut o întâlnire cu Dumnezeu. S-a vorbit Dumnezeu de atâtea ori, să intri în ascultare față de El. Și uite câte lucruri ai pierdut în viață din cauza neascultării. Din cauza neascultării, că nu a avut puterea să se supună voii lui Dumnezeu. Moise a pierdut țara Canaanului. Știți că sunt mulți care vor pierde împărăția lui Dumnezeu. Nu cor curvit, nor curvit. Nu cor înșelat, nor înșelat. Dar știi de ce? Din cauza că n-or ascultat chemarea lui Dumnezeu. Din cauza că nu o asculta glasul lui Dumnezeu. Dacă mă uit în viața mea, știți care sunt cele mai mari răni care le am în viață? Când mă uit în trecut, retrospectiv, în spate, mă uit în trecut, știți ce regret cel mai mult? Când mi-a vorbit Dumnezeu și n-am ascultat. Astea sunt cele mai mari regrete. În slujire, în viața de zi cu zi, când mi-a vorbit Dumnezeu să fac un lucru și am zis, nu, că eu știu mai bine. Vă dau un exemplu. Acum vreo câțiva ani, 4 ani, 5 ani, am fost la o evangelizare undeva în județul Bihor. Și acolo a venit o soră la urmă
cu o dorință și a zis, frate, zice, uite, am un frate de corp nepocăit, e la voi acolo, la Timișoara. Și zice, te rog frumos, zice, aș vrea să intri cumva în contact cu el, e bolnav de cancer. Dar zice, e atâta de împotrivitor că nu vrea să audă de Dumnezeu. Tot i-am spus, uite, aș vorbi cu cineva de la Timișoara să vină să vorbească cu tine. Și zice, te-aș trimite să vorbești cu el, dar nu vrea să audă de pocăiți. O zis să nu-i trimit pocăiții că-i scoate afară. Zice, așa te-aș trimite să vorbești cu el, dar zice, nu vrea să te primească. Zic, soră, dacă nu ne primește, nici nu poți să te duci la om acasă așa, fără să te primească. După vreo 2 ani de zile, din nou am fost la ei la evanghelizare, iar a venit sora. Zice, frate, știi ceva? Ce? Vrea să primească pocăiții acum. Zice, în ultima fază, în metastază, nu se ridică din pat. Zice, m-a sunat și a zis, te rog, trimite pocăiții să vorbească cu mine, trimite pe oricine, că știu că nu mai am multe zile de trăit. Și-a scos ora un bilețel din buzunar și a zis, te rog, ia biletul ăsta, ai numele lui, adresa și numărul de telefon. Te rog frumos, caută-l pe fratele meu. Și zice, du-te, vorbește-i de Dumnezeu. Am băgat biletul în buzunar și am venit acasă. Din discuții cu Dana, i-am zis, uite, mi-a dat o soră un bilet să văd cine o fi omul ăsta. S-a uitat Dana, zice, mă, după nume, eu cred că cu o fată de-a omului acestuia eu am fost în clasă. Zice, uite, îi o soră pocăită ce e vecină cu ei de casă acolo, unii lângă alții. Sună-o pe sora să meargă până la ei și roagă-o să le spună că mergi să vorbești cu omul ăsta. I-am zis, bine, lasă că o să sună. A doua zi mă întreabă, ai sunat? Știi ce am zis? N-am sunat, că știi că am fost aseară la evanghelizare, azi am fost la lucru, am avut, ți se pare cunoscut, așa ai amânările astea. Și am zis, lasă că o să sun. M-a mai lăsat vreo 2 zile și mă întreabă, ai sunat, mă, pe omul ăla? Și am zis, n-am sunat. Te rog frumos, ai promis la femeia aia. Te rog frumos, sună și spune-i la omul ăla că vrei să mergi acolo, la el. Am zis, uite acum sun, după vreo 3 zile. Sun și zic, soră, uite, aveți pe vecin acolo un frate, un om nepocăit. Zice, da, îl știu. Du-te, te rog, și spune că aș vrea să merg azi până la el. Zice, uite, sună-mă în jumătate de oră, că mă duc și le spun. Facem o programare acum. Am sunat pe sora după jumătate de oră. Și o întreb, zic, soră, ați vorbit? Ați fost? O zis, zice, am fost. Și? Mă primește? Știi ce o zis sora? Nu te mai primește. Zic, de ce? Zice, a murit de 15 minute. Vă spun, în momentele acelea nu mai țin minte, am mai salutat-o, n-am mai salutat-o, dar știu că am lăsat capul în jos, am lăsat telefonul din mână și a fost cel mai mare regret a vieții mele. Nu știu dacă s-ar fi întors la Dumnezeu sau nu s-ar fi întors la Dumnezeu, dar știți ce rană am în inimă? Că mi-a zis Dumnezeu să fac un lucru și nu l-am făcut. L-am amânat! Știți că sunt lucruri în viață amânate și pot fi pierdute pentru totdeauna. S-ar putea să nu mai ai niciodată șansa care ți-o oferă Dumnezeu în seara aceasta. S-ar putea să auzi în seara asta glasul lui Dumnezeu. Ai auzit vocea lui Dumnezeu la cântările acestea minunate care s-au cântat. S-ai verificat vasul și ai văzut că în vasul tău nu-i niciun un bob. Nu mai e nimic. E gol vasul tău. Și n-ai luat nicio decizie. Știi că în seara asta Dumnezeu te cheamă să intri în ascultare de voia lui Dumnezeu? În seara aceasta nu te cheamă Dumnezeu să te uiți la mine. Nu te cheamă Dumnezeu să te uiți spre Ambon. Ci în seara aceasta te cheamă Dumnezeu să te uiți spre bunătatea Lui. E bunătatea lui Dumnezeu care îți vorbește. Nu mai amâna chemarea lui Dumnezeu. Mulți s-au amânat și nu s-au mai întors la Dumnezeu niciodată. Eu trânti diavolul într-o stare din aia care nu s-au mai putut ridica niciodată. Prima chemare, o chemare mică, dar importantă înaintea lui Dumnezeu. Chemarea la ascultare. Doamne, ajută pe toți de la Elim în seara asta să intrăm în ascultare de Tine. Să spui, Doamne, nu știu care-i voia Ta. Nu știu ce se va întâmpla cu viața mea, dar vreau viața mea din seara asta să o pun în mâna Ta. Costache Ioanid a scris una dintre cele mai frumoase poezii. Noi avem cântare pe poezia aceasta. Știți ce a zis Costache Ioanid? Nu-i calea noastră veșnic însorită. Nu știm ce ne așteaptă mâine cu Dumnezeu. Nu știm ce va fi în viitor. O zis, nu-i calea noastră veșnic însorită. Nu-i viața întotdeauna un palat. Dar o trăim că-și merită trăită, că-și peste lumea asta mărginită există Dumnezeu, există Dumnezeu cu adevărat. Măriți să fie numele Domnului. Pentru tine Dumnezeu în seara asta ți-o dat zile, ți-o dat viață, ți-o dat sănătate să vii în locul acesta. Că nu te-a adus
un prieten. Nu te-a adus o prietenă, ci te-a adus Duhul lui Dumnezeu. Că în seara asta vrea să dea mântuire sufletului tău. Vrea să dea eliberare dacă tu ești gata să intri în ascultare de vocea lui Dumnezeu. Dumnezeu e gata să rupă legăturile de peste tine. În seara asta Dumnezeu nu-ți promite viața un palat, nici fiecare zi însorită, dar îți promite că la capătul drumului te așteaptă El. Binecuvântat să fie numele Domnului. Prima chemare din partea lui Dumnezeu este chemarea la ascultare. A doua chemare care ne-o face Dumnezeu, știți la ce ne cheamă Dumnezeu în vremea aceasta? Ne cheamă la schimbare. Acolo unde intră Iisus Hristos, o intra la nunta din Cana, o schimba lucrurile, nu i-o lăsat așa cum ori vrut ei. Nu, ne place o pocăință din aia nederanjabilă. Adică a intrat uscat și a ieșit ud și la fel să pleci. Hristos unde intră într-un loc sau într-o viață, acolo lucrurile se schimbă. O intra la nunta din Cana și nu i-o lăsa cu vinul lor. I-o făcut să le sece toate buteliile lor cu vin, toate butoaiele, n-or mai avut nimic. O zis, lasă că schimbăm, vă dau eu alt gust, vă dau alt vin. Acolo unde intră Iisus Hristos, lucrurile se schimbă. Ai nevoie de schimbare? Fără Iisus Hristos nu există schimbare. Iisus Hristos schimbă viața omului. Tu te poți opri pentru o bucată scurtă din fumat, din băut, din curvit, din mai știu eu ce alte păcate care te leagă. Și nu ești schimbat cu nimic. Viața o schimbă numai Iisus Hristos. Știi ce e interesant? Nunul acesta din nunta din Cana, un om atât de înțelept, nu știm cum îl cheamă, dar știi ce e interesant? Nunul ăsta nu era beat. Nu era băut. O știut să-și păstreze luciditatea. N-ați văzut că pe un om când l-a îmbătat, mi-a zis odată un om ce avea un birt, o zis la bețiv, după ce l-ai îmbătat, după aia poți să-i dai motorină să bea, că îți bea motorină fără nicio problemă. Orice, numai să-i miroase un pic alcool. Nunul acesta, nașul acesta, atâta înțelepciune pe el, că o știut să facă diferența între gustul din trecut și gustul din prezent. Când te întâlnești cu Iisus Hristos și schimbă viața, faci diferența ce ai trăit în trecut și ce ești acum în casa lui Dumnezeu, în prezența lui Dumnezeu. Nunul acesta, dacă i-ai fi zis după vreo două ore de băut vin din partea Domnului, să-i fi zis, auzi, nașule, numai puțin că am găsit aici sub dulap, am mai găsit o sticlă de vin, din ăla de prima dată, din ăla de care ai băut primul. Ce ar fi zis Nunul? Du-te cu el de aici, aruncă. Să nu-l mai văd, că nu-mi trebuie așa ceva. Pleacă cu el de aici. Ar mai fi gustat? Nu. Pentru că odată ce guști din prezența lui Dumnezeu, odată ce guști din bunătatea lui Dumnezeu, nu mai vrei să te întorci înapoi. Nu mai vrei să schimbi gustul de altă dată. Sunt oameni aici, frați, care i-a schimbat Dumnezeu. I-a smuls din puterea alcoolului. I-a smuls din multe mizerii din lumea aceasta. Și știi ce spun astăzi? Nu m-aș mai întoarce înapoi pentru nimic în lume. De ce? Că odată ce ai gustat din Dumnezeu, nu mai vrei să guști din lucrurile dinapoi. Nu mai te uiți înapoi, cu niciun chip, cu niciun preț. Știi ce e interesant? Când schimbi, când dai afară mizeria din viață, trebuie să pui altceva în loc. Hristos nu le-a făcut numai să li se gate vinul lor. Știi ce a făcut? În locul lucrurilor vechi, au adus lucrurile noi. Le-a adus altceva, ca să le stâmpere focul lor, să le stâmpere oful lor. Degeaba tu nu mai fumezi, dar nu citești cuvântul lui Dumnezeu. În locul țigării, tu trebuie să iei cuvântul lui Dumnezeu să-l citești. În locul sticlei de băutură, tu trebuie să începi să aduci laudă la adresa lui Dumnezeu. Când Dumnezeu îți schimbă viața în locul lucrurilor vechi, Dumnezeu îți spune lucrurile noi. Îți spune o viață nouă, o direcție nouă. Degeaba nu mai ai ochii murdari dacă nu începi să te rogi înaintea lui Dumnezeu. Când te rogi înaintea lui Dumnezeu, să privești cerul lui Dumnezeu, să te uiți dincolo de fereastra lumii acesteia, să te uiți în împărăția lui Dumnezeu. Spune cuvântul Domnului de Gedeon, că omul acesta, într-o zi plin de curaj din partea lui Dumnezeu, după ce Dumnezeu îl îmbărbătează, știți ce face? Intră în casa tatălui său, intră în templu, intră în locurile unde erau altarele lui Baal și stâlpul Astartei și știi ce face? Le dărâmă pe toate. Dărâmă într-o noapte tot ce s-a putut dărâma. El nu și-a scuturat mâinile să zică, nu, bine că am făcut curat. Cum zic surorile de sărbători? Bine că am gătat cu curățenia. Epuizată, te-ai pus în pat, dorm două zile, că ai făcut curățenie în continuu.
Gedeon nu s-a mulțumit că a făcut curat. Nu s-a mulțumit că a dărâmat tot ce a fost rău din partea lui Baal, din partea diavolului. El știți ce a făcut? În locul lucrurilor care le-a dărâmat și le-a scos afară, a început să ridice altarul lui Dumnezeu. A început să aducă prezența lui Dumnezeu. Acolo unde a fost păcat înainte, Gedeon a început să aducă prezența lui Dumnezeu. N-ai vrea în seara asta să spui: Doamne, fă o schimbare în viața mea. Ia-mi țigarea din mână și dă-mi cuvântul Tău în inima mea. Doamne, ia mizeria din ochii mei și pune în mine, Doamne, gustul veșniciei, gustul împărăției Tale. O zis David în Psalmul 34:8. Știți ce o zis? Gustați și vedeți. N-o zis vedeți și gustați. Mâncarea nu merge pe poze. Deși cărțile astea noi de bucate sunt pline de poze. Îți arată cum o să-ți fie mâncarea la final. Și când ai gătat-o, vezi că e total diferită. De ce? Că ți s-o lăsat aluatul, că n-or fost bune ouăle, că ai tot fel și fel de scuze. Întâlnirea cu Dumnezeu nu merge pe povești. Nu merge pe ilustrații. Nu. Știți pe ce merge? Pe gust. Când ai gustat din Dumnezeu, e așa o tragedie. Eu am totdeauna un semn de întrebare. Cum poți să spui, las pocăința 5 minute la o parte? Adică las vinul nou care mi l-a dat Dumnezeu, las prezența lui Dumnezeu și îi dau la ăla o palmă, îl dau în judecată pe ăla, pentru 100 de euro, pentru o bucată de pământ, pentru o ceartă, las pocăința la o parte. Știi ce spun? Și după aia 5 minute, nu mult, 5 minute. Dar la diavolul îi trebuie 5 minute să te prindă? Știi cât îi trebuie? O clipă. Exact ca și la Dumnezeu. Ca să te mântuiască, lui Dumnezeu îi trebuie o clipă. Să pui într-o clipă inima ta în mâna lui Dumnezeu și într-o singură clipă Dumnezeu schimbă viața. Slăvit să fie numele Domnului. Poate ești în locul acesta și ai spus de multe ori la colegul tău: bă, dacă las pocăința la o parte, dacă las 5 minute pocăința. Știți, tatăl meu avea un coleg de servici și era tare interesant. Omul acesta era un om al lui Dumnezeu și îmi povestea, mulți veneau și îl persecutau. De fapt, toți pocăiții erau persecutați, dar aveau boală colegii lui, își băteau joc de el, îi băgau tot fel și fel de lucruri în mâncare. Și într-o zi s-a ridicat omul ăla, colegul tatălui meu, un frate, un om al lui Dumnezeu, s-a ridicat în vestiar când mâncau. Știți ce a spus? Aveți mare har că sunt legat. Dacă aș fi dezlegat, dacă n-aș fi legat de Dumnezeu, voi n-ați mai putea sta azi la masă. Dar zice, voi aveți har astăzi de la Dumnezeu că eu sunt legat. Eu m-am legat de împărăția lui Dumnezeu. Și nu-mi dau drumul, nu dau drumul împărăției lui Dumnezeu nici pentru o palmă, nici pentru o răzbunare. Nu știu de câte ori ai lăsat împărăția lui Dumnezeu pentru lucrurile astea de jos. Nu vedeți că diavolul vine și ne schimbă, vrea să ne schimbe gusturile, să ne întoarcem înapoi la gustul din trecut, să te uiți înapoi spre lumea aceasta, spre lucrurile care le-ai făcut în lume. Eu câțiva ani de zile am lucrat în comerț, în vânzări, și când apărea un produs nou, fabrica scotea un produs nou, ne ducea pe toți la București la instruire, cum să promovezi produsul ăla. Și știți ce ne-a spus un director mare de acolo? O zis așa, la român: ca să-i poți băga un produs pe gât, spunea, întâi trebuie să-i schimbi gustul. Trebuie să-i strici gustul. Adică strică-i gustul și după aia îți mănâncă orice. O zis, noi trebuie să reușim să stricăm gustul și după aia trebuie să-i băgăm produsul nou. Când am auzit, văd, dar zic, asta face și diavolul. Asta caută diavolul să facă bisericii sale, bisericii lui Iisus Hristos. Vine cu oferta de a strica gustul. Nu vedeți cât de stricat ne este gustul din 90 încoace? Tot ce scrie Made in Germania, e bun, dă-i să intre cu tirul, nu contează că e expirat, nu contează că e calitatea a treia, de ce? E din Germania. Și tot ce a exportat Germania, tot e vechiturile lor, le-au luat românii impecabile și au fost la mare preț. Uitați-vă ce mâncăm acum, numai euri, numai lucruri care ne fac rău, căutăm grădina bunicii, dar e vândută, deja e parcelată și îți ridicate case pe grădini, de ce? Ne-am stricat gustul și acum mâncăm orice. Diavolul caută să strice gustul și în biserica Domnului Iisus Hristos. Știți ce e atâta de ciudat? Avem gusturi diferite în casa lui Dumnezeu. Noi ar trebui în prezența lui Dumnezeu să avem același gust. Așa, mulțumesc. Noi ar trebui în prezența lui Dumnezeu să avem același gust. O zis Dumnezeu către Moise: Moise, îi scot din Egipt, dar spune-le așa, că le dau în pustie același gust. Nu o să mânce unul
purce la proțap și unul coajă de pâine cu iaurt. Nu! O zis să-i scot din Egipt și mă ocup de gustul lor, să nu-și facă probleme, toți vor avea pe limbă același gust. Le-a spus așa, în fiecare zi le dau mană din cer, le dau hrană din cer, ei numai să se aplece și să o culeagă. Știi ce a făcut diavolul în pustie cu poporul Israel? Le-a stricat gustul. La un moment dat, gândiți-vă că asta e metodă românească, să nu lucri mult sau să nu lucri deloc și să ai din belșug. Adică numai să te apleci și numai să ridici. Câteodată zici, bă, dar am obosit, nici nu mă mai aplec. Dacă ai putea să plătești pe cineva să culeagă pentru tine. Și a zis Dumnezeu, le dau la fiecare același gust. În fiecare zi, în pustie, din pricina lui Dumnezeu, ei aveau același gust. Știți că noi când ne-am întors la Dumnezeu am avut toți același gust? Întrebarea îi, mai avem toți același gust? Uitați-vă că apare câte unul, dar nu la noi la biserică, în alte părți. Ciudat. Cântă o cântare care are de toate în cântarea aia. Are atingeri, îmbrățișări, iubiri, de toate, numai pe Dumnezeu nu-L are înăuntru. Are de toate. Și știți ce e interesant? La unii le place. Zice, dar care a fost problema? Care a fost problema? Dar mie mi-a plăcut enorm. Nu contează cum trăiește, nu contează ce face, contează că ne place închinarea Lui. Și au zis Dumnezeu către popor, nu, eu dau gustul. De ce la unii ne place și la alții nu ne place anumite închinări? Știți de ce? Că ni s-a stricat gustul. Unii s-au luat după gusturile de afară. Într-o zi poporul Israel a luat lighenele cu mană și le-a aruncat la gunoi. A zis, ni s-a scârbit. Ei n-au zis, Doamne, nu mai putem mânca. Ei au zis, ni s-a scârbit, adică simțim repulsie față de ce ne dă Dumnezeu. Știți ce scade cel mai mult în biserici în vremea aceasta? Puterea rugăciunii, se vorbea de dimineață. Cel mai repede se scoate afară rugăciunea. Se bagă expresoare de cafea, se face coffee break-uri, toată biserica, am fost undeva unde m-a băgat la o cafenea înainte de biserică. Zic, frate, dai biserică, lasă că ajungem imediat. Stai liniștit, frate, zic, nu pot bea, domne, știu că mă duc la... Lasă-mă în pace, bem după aia. Nu m-au lăsat până n-am mers acolo să bea ei o cafea. Erau obișnuiți. N-aveau nevoie de rugăciune. N-aveau nevoie de gustul lui Dumnezeu. Știți ce ciudat? Numai când ești la județean. De ce nu, când ajungi la județean, tu care ți-ai schimbat gustul, de ce nu-l suni pe fratele Moț să-i zici, frate, vino să-mi predici. Vino că nu te-am auzit de mult cum predici, vino să-mi ții o predică. Toată lumea știe ce spune, vino să te rogi pentru mine. De ce? Pentru că mi-am pierdut gustul. Te-a chemat Dumnezeu la rugăciune. N-ai pus o zi deoparte pentru Dumnezeu, să vin în casa lui Dumnezeu, să te rogi înaintea lui Dumnezeu. Nu vedeți că în casele noastre parcă ni s-o schimba gustul. Nu mai are soțul cu soția timp împreună de slujire înaintea lui Dumnezeu. Nu mai stau copiii la închinare. De ce? Păi normal, când tu n-ai avut vreme de Dumnezeu și ai ajuns o perioadă când acum îl cauți pe Dumnezeu, dar băiatul tău, fata ta, e departe de Dumnezeu. Normal, că atunci când tu ți-ai schimbat gustul, tu ai crezut că copiii tăi, ai crezut că cei din casa ta își vor păstra gustul sfințeniei. Știți la ce ne cheamă în seara aceasta Dumnezeu? Să gustăm din veșnicia Lui. Nu știu cu ce ți-a umplut diavolul gustul. Nu știu ce ai pe buzele tale. Nu știu ce gust ai în inima ta. Dar în seara asta aș vrea să spunem, Doamne, dă-ne gustul veșniciei. Dă-ne, Doamne, puterea în seara asta să gustăm din împărăția Ta. Să ne aruncăm în brațele Tale. Orice ne-ar oferi lumea aceasta, să nu mai gustăm din nimic de afară, ci să gustăm din Tine. Atât ai de trist că ne oferă diavolul oportunități să ne schimbe gustul. De exemplu, fericirea ca oameni ar trebui să ne o găsim în Dumnezeu. Asta ar trebui să fie fericirea unui om. Noi când ar trebui, vă dau un exemplu, când ai dat de bani, tu trebuie întâi să ai fericirea în Dumnezeu. Dacă nu ți-ai găsit fericirea în Dumnezeu când n-ai avut bani, ai pericolul extraordinar de mare să-ți găsești fericirea în bani. Și știți că fericirea fără Dumnezeu, îi spuneam la cineva, orice fericire ai căuta în lumea asta, orice ai încercat să te, de oricine ai încercat să te lipești, dacă nu ți-ai găsit fericirea în Dumnezeu, ești cel mai dezamăgit om din lume. Știți că sunt mulți oameni, statistic, dacă vă uitați, oamenii de afară, oameni bogați, se aruncă de pe clădiri, își pun capăt zilelor, se împușcă, mai știu eu ce alte minuni fac. De ce? Pentru că ei și-or căuta fericirea în bani, în relații, în lumea aceasta și-or fost dezamăgiți.
N-or căuta fericirea în Dumnezeu. Vă dau un exemplu plastic. Întotdeauna nu bei apă din apa care te speli pe mâini sau pe cap, nu? Nimeni, după, ca la țară, te-ai spălat în ligheanul acela, dar după ce te-ai șters cu prosopul, nu mergi să iei cu cana de acolo, mergi vreodată să iei? Păi cineva aici? Îmi fac o poză cu el dacă face așa, nu? Nu, totdeauna apa aia o folosești pentru lucrurile exterioare, să-ți cureți exteriorul. Dar apa o bei de la alt robinet, o bei din altă parte, acolo mergi cu o cană. Noi de lucrurile astea și de tot ce se întâmplă în lumea aceasta, trebuie numai să ne folosim, dar fericirea noastră să fie Dumnezeu. Împlinirea sufletului nostru să fie Dumnezeu. Fericirea, plăcerea lumii acesteia care te leagă, asta nu-i fericire. Adevărata plăcere o dă Dumnezeu. Adevăratul gust al unui om, în viața unui om, o dă prezența lui Dumnezeu. Dacă vrei să afișezi un verset frumos în Geneza 2:16, știi ce spune? Noi de multe ori nu predicăm versetul acesta că ni-e așa teamă. Geneza 2:16. Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta. Poți să mănânci după? După, e greu de spus, spuneți mai tare, după plăcere. Vedeți că și Dumnezeu oferă plăcere? Tot ce oferă Dumnezeu te face liber. Plăcerea care o face, îți o dă Dumnezeu, nu te face să fii vinovat. Nu te face să duci povara păcatului. Întotdeauna plăcerea care o dă Dumnezeu, Dumnezeu oferă și cadru unde să se desfășoare lucrurile acestea. O crea Dumnezeu familia, o crea Dumnezeu biserica, o lăsa Dumnezeu cuvântul sfânt, o lăsa Dumnezeu cântarea de laudă, să-ți găsești plăcerea în lucrurile acestea. Diavolul știi ce face? Îți dă o plăcere care te împovărează. Aia nu-i plăcere, știi ce îi? Îi patimă. Adevărata plăcere, numai Dumnezeu o dă. Plăcerea aia, bucuria aia care te face liber. Nu știu de câți ani sau de cât timp n-ai mai simțit bucuria lui Dumnezeu. Nu știu de câți ani te culci între stat, te simți legat de diferite patimi, te simți legat de diferite legături. Ar vrea în seara aceasta, prin cuvântul lui Dumnezeu, Domnul să te elibereze, Domnul să-ți dea o pace din pacea Lui, Domnul să-ți dea o eliberare sfântă în numele Lui Iisus Hristos. Se spune despre un om bogat, comers în vechime în târgul de robi în Roma și-o mers să caute cel mai puternic rob, cel mai tare rob și-o strigat în piață, vreau să plătesc, vreau să cumpăr cel mai puternic rob și s-o plimbat acolo prin piață. La un moment dat ajunge la un negustor care avea un rob legat în lanțuri, așa la mâini, la picioare și între mâini și picioare avea un lanț gros cu un lacăt și s-o uitat negustorul și-o zis, uite, ăsta e cel mai rău rob, cel mai puternic rob. Și-o zis, cât costă? O zis, costă extraordinar de mult. Și-o zis, nu-i problemă, uite aici banii. O început să-i numere banii și i-o dat banii. Ăsta, negustorul bucuros, numără banii, bagă în buzunar și întinde lanțul. La care nouul proprietar se uită la el și zice, nu, dezleagă-l și dă-i drumul. O zis, cum, domnule, cum să-l dezleg? O zis, toată viața mea l-am ținut legat, cum să-i dau drumul? Că ăsta, dacă îi dau drumul, ne sfâșie pe toți, fuge, ne omoară și fuge. Și-o zis, auzi, n-am plătit pentru el. Ba da. Și atunci care-i problema ta? Te-am rugat să-l dezlegi și să-l lași liber. L-a dezlegat fostul proprietar, negustorul, l-a dezlegat și l-a lăsat liber. Proprietarul nou se uită la rob și îi spune așa, ești liber să pleci, poți să pleci. Și-o zis, cum, domnule, să plec? O zis, ești liber să pleci, înțelegi? Eu te las liber. Și-o zis, domnule, dar ăsta m-a ținut o viață legat. Ăsta o viață m-a târâit după el. Și tu ai venit și ai plătit pentru mine și mă lași acum liber? Și-o zis, da, eu am plătit, tu poți să mergi să faci ce vrei, că ești liber, eu am plătit pentru tine. Știți ce-o zis robul în momentele acelea? O zis, dacă tu ai plătit pentru mine și m-ai eliberat, m-ai lăsat liber, lasă-mă să merg de bună voie după tine. Vreau să merg în spatele tău, acolo unde mergi tu, acolo vreau să merg și eu. A ceea ce ai nevoie, vreau să te slujesc pe tine, pentru că ăsta toată viața m-a ținut legat și tu ai venit și m-ai eliberat. Știi ce înseamnă să te întâlnești cu Dumnezeu? Să nu vii legat la adunare, că strigă fratele păstor să venim seara la adunare sau strigă maică ta după tine. Știi ce înseamnă să fii eliberat de Dumnezeu? Să vii de dragul Lui la adunare, să intri în prezența Lui pentru că-L iubești, pentru că ai simțit eliberarea din legătura străină, pentru că Dumnezeu s-a atins de viața ta și te-a eliberat, te-a ridicat, cum a zis David, m-ai ridicat din mocirlă, din groapă, din fundul mocirlei și mi-ai pus picioarele pe stâncă, mărit să fie numele Domnului. A doua chemare din partea lui Dumnezeu este chemarea la schimbare.
Acolo unde intră Iisus Hristos, o intra la nunta din Cana și Domnul Iisus a făcut schimbare. Le-a schimbat gustul vechi într-un gust nou. N-ai vrea în seara asta, pentru că se apropie botezul, în câteva luni o să fie botez în apă. Nu știu dacă o să apuci botezul în apă, dar știți ce-ar vrea? Să apuci seara schimbării, să apuci timpul în care să-L lași pe Dumnezeu să-ți schimbe viața. Noi vrem seara asta să spui: Doamne, intră în viața mea și fă să fii Tu centrul universului meu, toată viața mea să se învârtă în jurul meu. Intră cu schimbare în viața mea, intră și dă-mi puterea să las toate lucrurile în mâna Ta, pentru că Dumnezeu face toate lucrurile desăvârșite, mărit să fie numele Domnului. Întotdeauna în viață am învățat un principiu și m-am ținut de el. Când nu înțeleg anumite lucruri, nu înțeleg în viață multe lucruri, de ce mi se întâmplă anumite situații. Dar știți ce aleg? Aleg să mă încred în Dumnezeu. Și totdeauna spun așa: slujesc un Dumnezeu care nu greșește niciodată, mărit să fie numele Domnului. În seara asta nu știu care e situația prin care treci, nu știu ce informație, nu știu ce analiză ai primit săptămâna asta, nu știu ce telefon ai primit, dar orice situație e peste casa ta, dacă te pui în mâna lui Dumnezeu și lași pe Dumnezeu să intre în viața ta, să schimbe viața, să știi că Dumnezeu nu greșește niciodată. Dumnezeu nu s-a precipitat în nicio situație. Nu-i ca omul se precipită în Australia că-s prea multe flăcări, nu. Dumnezeul nostru toate situațiile le ține în mâna Lui, mărit să-I fie numele Lui. Și a treia chemare la care ne cheamă Dumnezeu în vremea aceasta: Dumnezeu ne cheamă la ascultare, Dumnezeu ne cheamă la schimbare și Dumnezeu ne cheamă la statornicie. Dumnezeu ne cheamă la statornicie. Știi ce înseamnă? Începutul chemării, chemarea din partea lui Dumnezeu depinde de Dumnezeu, dar sfârșitul alergării depinde de tine. Sfârșitul chemării depinde de mine. Știi ce spune cuvântul Domnului? Versetul 11. Acest început al semnelor lui l-a făcut Iisus în Cana Galilei. Adică începutul o depins de Dumnezeu, că Dumnezeu i-a spus: începe, e momentul acum. L-a întrebat pe Dumnezeu și Dumnezeu a zis da. N-ai vrea în seara asta să-L întrebi pe Dumnezeu: Doamne, oare seara asta e seara în care să mă întorc la Tine? Știi ce o să spună Dumnezeu? Și o zis la Domnul Iisus: da, e momentul să începi să umbli cu Mine. Știți că sfârșitul alergării, sfârșitul lucrării nu ținea de Dumnezeu, ci ținea de Domnul Iisus? Începutul lucrării a fost nunta din Cana, dar sfârșitul știți ce a fost? A fost Golgota. Sfârșitul lucrării Lui a fost Golgota. Ce folos că mulți ori început bine și astăzi îți trântiți la pământ. Ce folos că Samsonul a avut o descoperire, mama lui, din partea lui Dumnezeu. A fost cu un cuvânt extraordinar, cu o dedicație specială pentru Samson. Și a spus: persoana aceasta, băiatul acesta, va începe să izbăvească poporul Israel din mâna filistenilor. Uitați-vă ce început glorios și uitați-vă ce sfârșit tragic. De ce? Pentru că începutul depinde de Dumnezeu. Să te cheme Dumnezeu la mântuire, să auzi glasul lui Dumnezeu, depinde de Dumnezeu. Eu nu te pot convinge în seara aceasta, eu nu-ți pot lua povara păcatului, dar în seara asta Domnul Iisus poate lua povara ta. În seara asta începutul lucrării l-ai din partea lui Dumnezeu, chemarea o ai din partea Lui, dar sfârșitul alergării depinde de tine. Nu știu cât e alergarea, cât va mai fi din seara asta pentru tine. Poate va mai fi numai o lună, două, cinci ani, zece ani. Dar știți ce ne cheamă Dumnezeu? Să rămânem statornici în bucata aceea la care ne-a chemat Dumnezeu. L-a chemat pe Domnul Iisus să mântuiască lumea. Știți cât a slujit pe pământul acesta? 3 ani și jumătate. Pe Ioan Botezătorul îl cheamă Dumnezeu să meargă înaintea Domnului. Știți cât l-a pregătit pe Ioan Botezătorul? 30 de ani. Și lucrarea cât a durat? 6 luni. Ce ai zice? Bă, 6 luni, nu mă obosesc. Nu mă obosesc pentru 6 luni, să mă implic pentru 6 luni, dar pentru ce? N-are rost. Un om care e dedicat lui Dumnezeu și care are o întâlnire cu Dumnezeu, știi ce spune? 6 luni, eu rămân credincios acolo unde m-ai așezat. Nu contează. Gândiți-vă, când a început și el să aibă priză, veneau oamenii la botez, era un om căutat. Dumnezeu îi spune: gata, gata, Ioane. Cum, Doamne? Dar eu la ce am făcut teologie? Eu la ce am mâncat miere sălbatică? Eu la ce am mâncat lăcuste? Ca după 6 luni pe mine să mă dai la o parte? Știți ce caută Dumnezeu? Nu oameni cu întrebări,
ci oameni cu ascultare. Oameni statornici, te cheamă Dumnezeu, nu știu, poate ți-ai pierdut statornicia pe calea lui Dumnezeu. Poate stai cu un instrument care e ruginit acasă, că într-o zi te-ai supărat, că n-ai fost vioara întâia, că n-ai fost chitara întâia, că n-ai fost primul poet a bisericii sau primul predicator. Știi ce te cheamă în seara asta Dumnezeu? Să iei lucrurile alea care le-ai lăsat deoparte ale lui Dumnezeu, să intri înapoi în chemarea lui Dumnezeu și să rămâi statornic acolo unde te-a așezat Dumnezeu. De Ștefan spune Biblia că omul acesta a avut o chemare specială din partea lui Dumnezeu. A început și ăsta să fie căutat, să fie cunoscut între frați. Toată biserica primară îl căuta pe Ștefan. Era un om deosebit. Sunai, avem nevoie de haine, gata, vin hainele. Trimitea, avea echipe care slujau cu ajutorarea. Începuse să predice. Biserica îl iubea, îl căuta. Știi ce spune Dumnezeu? Ștefan, se încheie lucrarea. Câteva luni, puțin. La un moment dat, știi ce face Ștefan? Primește în cap niște bolovani, niște pietre. În momentul acela Ștefan n-a pus mâna pe pietre, măcar să se răzbune, măcar așa să, cum zice românul, să-l iodea și să plece. Măcar să-i pună la punct înainte de plecare. Știți ce a făcut Ștefan în clipa morții? Știți că-i dovedit că ce ești obișnuit să faci toată viața, aia vei face în clipa morții. Ce ești obișnuit să faci în fiecare zi, în clipa când te va chema Dumnezeu acasă, aia vei face. În 1982 s-a prăbușit un avion și CNN-ul s-a luptat ani de zile, vreo 150 de persoane erau la bord. S-a luptat CNN-ul, televiziunea americană, să pună mâna, să cumpere înregistrările din Cutia Neagră. Au vrut să vadă ce vorbeau piloții în momentul când se prăbușea avionul. Și acum vreo 3 ani de zile aproximativ au reușit să pună mâna pe înregistrări și le-au dat public. Știți ce spuneau piloții în timpul când se prăbușau și vedeau că moartea se apropie de ei? Știți ce spuneau? Înjurau și blestemau pe Dumnezeu. Aia făceau. Pentru că aia au fost obișnuiți toată viața să facă. Nu știu ce ești obișnuit tu până, ce ai fost obișnuit să faci până în seara aceasta. Dar vreau din seara asta să te obișnuiești cu împărăția lui Dumnezeu. Ștefan a pus mâna pe pietre. El a fost tot cu ochii spre Dumnezeu. A fost tot cu ochii în sus spre împărăția lui Dumnezeu. În momentul când pleacă Ștefan în împărăția lui Dumnezeu, aia vede. Pentru că aia au văzut toată viața, aia au făcut toată viața, s-o dedicat lui Dumnezeu, au fost statornic chemării lui Dumnezeu. Nu contează cât e de lungă chemarea pe pământul acesta, nu contează din clipa când te hotărăști cât durează până vei pleca acasă. Știți ce e cel mai important? Să rămânem statornici și credincioși lui Dumnezeu. Când ne va chema Dumnezeu acasă, cine s-a gândit? Că acum 2 săptămâni, nu, îngropăm pe Johnny Dedan la 48 de ani. Cine s-a gândit că moare cu soția la telefon? Ani vin acasă. Nu s-a gândit nimeni. Mai avea de lucru. Mai avea de dat de lucru la oameni. Dar știți ce-a căutat Dumnezeu? Și caută și în seara aceasta. Oameni dedicați. Oameni care să trăiască frumos pentru împărăția lui Dumnezeu. Indiferent prin ce necazuri, indiferent prin ce probleme. Vreau să-ți spun că dacă ți-ai pierdut statornicia pe calea lui Dumnezeu, dacă în seara asta te hotărăști să te întorci la Dumnezeu, Dumnezeu te primește și nu-ți reproșează nimic. Petru a plecat și a părut rău. S-a întors înapoi, eu îi spuneam măcar o dată, îi spuneam: Petre, trebuia totuși să nu pleci. Trebuia totuși să te mai gândești. Știți că îl primește Domnul, îi reproșează ceva? Naomi pleacă din țara smochinelor, din Betleemul lui Iuda și pleacă cu gândul câștigului. Când a ajuns acolo, spune Biblia, când a debarcat totul, eu așteptam să scrie acolo că ori început și ei să aibă un chioșc și au început să vândă cafea, snacks-uri și semințe. Și ori început cumva să facă și ei un leuț, că după bani au plecat. Știți ce spune? Că după ce au ajuns în țara Moabului, soțul ei, Elimelec, ce face? Moare. Prima tragedie. După ce a murit Elimelec, spune că moare și Mahlon și moare și Chilion. După 10 ani de zile, Naomi cu mâinile goale, fără morminte, și-ar fi dorit tare mult să aibă mormintele în Betleemul din Iudeia. Să-l aibă acolo în Betleem. Măcar să meargă acolo să se reguleagă la mormântul soțului și la mormintele copiilor. Și se întoarce cu mâinile goale, nu cu certificate de acționar, nu se întoarce cu euro, cu carduri, cu valută. Știți cu ce se întoarce? Cu sufletul gol și trântit la pământ.
Din femeia aceea plăcută ajunge să fie o femeie amară, pentru că depărtarea de Dumnezeu asta face, nestatornicia pe calea lui Dumnezeu aduce multă amărăciune, aduce amărăciune în suflet, în familie, în biserică. Asta face depărtarea de Dumnezeu. Se întoarce înapoi și știți ce face Dumnezeu în momentele acelea? O primește și nu-i reproșează nimic. Știți ce te pot asigura în seara asta cu mâna pe cuvântul lui Dumnezeu? Că dacă te hotărăști pentru împărăția lui Dumnezeu, te asigur că Dumnezeu nu-ți reproșează absolut nimic. Dumnezeu în seara asta te primește cum a primit-o pe Naomi. A primit-o fără să-i reproșeze absolut nimic. Nu știu ce te aștepți din partea lui Dumnezeu în vremea aceasta. Poate ți-ai dori lucruri mari, să te rogi și să se vindece bolnavi. N-ai vrea să nu mai umbli după lucrurile mari, ci în seara asta să intri în ascultare de voia lui Dumnezeu. Poate ai nevoie de pace în familie, Doamne. Poate ai nevoie de pace în familie, Domnule. Poate ai nevoie de vindecare. Poate ai nevoie de eliberare. Dacă nu lași pe Iisus Hristos să intre acolo unde ai tu nevoie, Hristos de pe margine nu face lucrurile. Dacă El nu-i proclama ca Domn și Stăpân, El nu schimbă nimic. Știi ce face? Se ia și pleacă. Dar nu lăsa să plece trist, spune cântarea, că s-ar putea să nu mai ai șansa chemării. Eu cred că în seara asta pentru cineva Dumnezeu a vorbit. Nu știu dacă ți-a vorbit acolo la balcon unde ești, poate pe balcoanele laterale sau în sală. Nu știu unde ești în seara aceasta, dar vreau să-ți spun că Dumnezeu te cheamă să te întorci la El. Se apropie un botez, poate maică ta plânge pentru tine. Poate în vremea aceasta taică tu plânge pentru tine, că și-ar dori să intri în apa botezului. Astăzi m-a sunat un frate, daci din biserică, plângea la telefon. Știți ce a zis? Frate Dani, a zis, fata mea, a mers astăzi la mea și a luat cerere de botez. Zice, n-am obligat-o, n-am vorbit nimic cu ea. Zice, numai ne-am rugat înaintea lui Dumnezeu și astăzi a venit cu cererea acasă. M-a sunat pe la 1:30 și a zis, o completa cererea de botez, că vrea să se împace cu Dumnezeu. O simțit că anul acesta, zilele acestea, îi chemarea lui Dumnezeu pentru viața ei. N-ai vrea în seara asta să pui viața ta în mâna lui Dumnezeu? Vreau să cântăm două strofe dintr-o cântare. Chem grupul de închinare să vină aici. Haideți să ne ridicăm pe picioare. Și aș vrea să cântăm în seara aceasta dintr-o cântare, care e o întrebare din partea lui Dumnezeu pentru tine, care stai de mult timp în cumpănă dacă să te împaci cu Dumnezeu sau nu, dacă e vremea ta sau nu e vremea ta. E o întrebare, cântarea aceasta din partea lui Dumnezeu, și întrebarea spune așa, cântarea aceasta, întrebarea spune, ești pregătit să zbori când ceasul va suna, adică să mori când ceasul va suna, ești pregătit să zbori când El te va chema, ești pregătit sau nu? Acum e timpul potrivit, întoarce-te și tu ca să fii mântuit. Înainte să cântăm cântarea, vreau să vă spun o experiență ce am avut-o cu toată biserica până pregătesc frații cântarea. Anul trecut în martie, în 10 martie, cei mai mulți din adunare am fost undeva la Udvin, la un priveghi și la un mormântare, la Nicu Bălici. Am vorbit cu fratele Dan săptămâna asta și a zis, Dani, spune lucrul acesta, că poate îi pentru cineva care stă în cumpănă. Băiatul acesta, la 28 de ani, Nicu, s-a întors de la Londra sâmbătă noaptea spre duminică dimineața, la 2:30, când aterizează Wizz-ul de la Londra. O ajuns de la Londra la 2:30 noaptea și după amiază, duminică, după 8 ore aproximativ, era cu motocicleta, cineva cu o mașină, i-o tăia calea. Nu a fost el de vină. Și a intrat cu motorul în plin în mașina aceea. Și Nicu a murit pe loc. Cei mai mulți tineri au fost la Nicu la priveghi. Știți ce a făcut Nicu cu 2 zile, cu 48 de ore înainte să plece de pe pământul acesta? Știți ce a făcut? Era la Londra, la o seară de evangelizare. Și după ce s-a predicat cuvântul lui Dumnezeu, s-a pus o întrebare acolo. Îi cineva care vrea să plece cu Dumnezeu în seara aceasta? Îi cineva care vrea să-și pună viața în mâna lui Dumnezeu? Și băiatul ăsta, Nicu Bălici, de pe ultimul rând, fără insistențe, fără forțări, nu l-a obligat nimeni cu bani în buzunar, că vrea și el să-și facă o casă. Avea bani, putea să spun, eu n-am nevoie, eu bătrânii mor. Știți ce a făcut? De pe ultimul rând, a venit în față și și-a cerut iertare lui Dumnezeu și a spus, am nevoie de Dumnezeu. La 48 de ore Dumnezeu l-a chemat acasă.
După 48 de ore au plecat în împărăția lui Dumnezeu. Nu știu dacă mai ai următoarele 48 de ore. Nu știu dacă mai ai următoarele 24 de ore. Dar Dumnezeu te întreabă în seara asta, ești pregătit să zbori când ceasul va suna? Nu știu, s-ar putea să pleci și să nu mai vin locul ăsta niciodată. Să nu mai ai șansa din partea lui Dumnezeu să-ți vorbească. N-ai vrea în timpul cântării, dacă simți că Dumnezeu ți-a vorbit și dacă simți că vrei să te împaci cu Dumnezeu, dacă vrei în 17 mai să intri în apa botezului, n-ai vrea de acolo de unde te afli să cobori aici în față să ne rugăm împreună ca Dumnezeu să-ți dea biruință. Știți ce îmi pare rău? Sunt fanfariști pe care îi așteaptă Dumnezeu. Am mai vorbit cu unii dintre ei, știți ce mi-au zis? Mi-a fost rușine să cobor. Știți ce ar vrea? Să dea Domnul rușinea la o parte. Să dea Dumnezeu mântuire la fanfară. Să dea Dumnezeu mântuire la cor și la orchestră. Să dea Dumnezeu mântuire în seara asta, în locul acesta. În timpul cântării, dacă nu ești pregătit și nu poți răspunde, da, sunt pregătit, fă un pas și vino aici în față să ne rugăm împreună ca Domnul să mântuiască, Domnul să elibereze. Haideți să cântăm din cântarea aceasta. Aleluia! Să duce viața ca un vis și zilele se duc și vin, iar noi zburăm spre paradis, spre viață sau spre chin, spre slava cerului senin sau spre adâncul întunecos, spre veșnicii sus sau jos, fără Yeah.
să fim înălțuiți. Ești pregătit să zbor când ceasul va sura. În Israel era împărat Roboam și spune Biblia că Șișac, împăratul Egiptului, vine și cucerește Ierusalimul și merge în templu și pune mâinile pe scuturile care le-a făcut Solomon de aur pentru laudă la adresa lui Dumnezeu. Le ia de valoare Șișac, toate scuturile de valoare, le ia și le duce în Egipt. Roboam, în loc să fugă, să capete înapoi, să cucerească scuturile, să le aducă la Ierusalim, știi ce face? Își face alte scuturi de aramă, fără valoare. Arama aia care o găsești la fier vechi cu 5 lei, kilogramul. În loc să fugă să recâștige scuturile lui Dumnezeu, el se mulțumește că își face alte scuturi, tot strălucitoare, dar fără valoare. Și mergea, punea alergătorii să fugă cu ele înaintea lui Dumnezeu, înaintea lui când intra în templul lui Dumnezeu. N-avea nicio valoare înaintea lui Dumnezeu. Poate știu, sunt două persoane care au reușit, dar ascultați-mă. Eu știu că în timpul rugăciunii vei coborâ, că-i Duhul lui Dumnezeu aici. Știu că mai sunt persoane pe care le așteaptă Dumnezeu. Persoane care au avut scuturi de aur la nivelul minții și astăzi sunt fără scut la nivelul minții. Gândesc toate nebuniile în mintea lor. Persoane sunt aici care au fost cu scut din partea lui Dumnezeu la nivelul ochilor. Și astăzi ochii lor sunt murdari. În seara asta Domnul te cheamă să recâștigi scuturile de valoare din partea Lui. Poate ai avut scut de aur la nivelul inimii tale și astăzi ești fără scut. În seara asta, în timpul rugăciunii, coboară de unde ești, vino de acolo din sală, că Iisus Hristos te cheamă. Iisus Hristos nu-ți reproșează nimic. Poate te întrebi unde-i Dumnezeu, știi unde-i Dumnezeu? E la diferența de la genunchi. La talpa piciorului, adică să te prăbușești înaintea lui Dumnezeu și să spui, am nevoie de tine, am nevoie de tine în seara aceasta, Elimul are nevoie de tine, Dumnezeule, tineretul casei tale are nevoie de tine în seara aceasta, intră în locul acesta și schimbă toate lucrurile, dă-ne gustul veșniciei, aleluia! Aleluia! Dă-ne, Doamne, gustul împărăției tale! Haideți să ne rugăm cu toții și în timpul rugăciunii, dacă mai sunt persoane care au nevoie de atingerea lui Dumnezeu, nu-ți fie rușine și vină în față! Domnul să lucreze! Haideți să ne rugăm!